fost micșorate cheltuielile ce ține de salarizarea membrilor, cheltuielile pentru investiții capitale și respectiv pentru administrarea propriu-zisă a comisiei. Micșorarea salariului membrilor s-a făcut în mărime de până în 30%. Astfel, dacă până acum președintele CNPF, Artur German, demis acum 2 luni, primea un salariu de 43.000 de lei, noul șef care va fi numit după el va primi deja cu 8.000 de lei mai puțin, adică 35.000. Ceilalți 4 membri ai CNPF care ridicau până acum 35.000 de lei pe lună vor fi remunerați acum cu 26.000. S-a făcut astfel economie de 44.000 de lei. Cunoașteți starea de lucruri pe segment. Respectiv, comisia a constatat că este nevoie ca partea ce ține de salarizare să fie micșorată. Deși Comisia Națională pentru Piața Financiară supraveghează piața financiară nebancară, acum 2 luni, în urma prezentării raportului Comisiei de Anchetă în cazul Băncii de Economii, Parlamentul a decis să-l demită pe șeful CNPF, liberal-democratul Artur German, pentru că nu și-ar fi îndeplinit atribuțiile în cazul celor 3 bănci. Politicieni și analiști au calificat decizia drept una politică. Anul trecut, Curtea de Conturi a menționat că în 2013 angajații CNPF au beneficiat lunar de sporuri salariale contrar prevederilor legale, în valoare totală de peste 450.000 de lei. Potrivit bugetului CNPF aprobat astăzi de legislativ, instituția va avea anul acesta venituri de peste 21 de milioane de lei. Cheltuielile vor depăși veniturile, iar deficitul va trece de 600.000 de lei. Comisia Națională pentru Piața Financiară supraveghează companiile de asigurări și cumpărarea și vânzarea de acțiuni.